Despre ei se spune că muncesc de dimineață până în seară. Însuși Oleg Voronin a declarat în cadrul emisiunii Treti Microfon că numai ei lucrează în țara asta. La Gara de Sud se zvonește că ei muncesc gratis la Ministerul Adevărului, din cauza că au pierdut în bilot. Noi, miniștrii Adevărului, vrem să declarăm că tot ce se vorbește despre reporterii noștri prin țară, adică despre Andrei Bolocan și Alexandru Gurdila, este adevăr adevărat. Și din cauza că ei au pierdut nu numai în bilot, ci și la jocurile de noroc, băieții noștri s-au deplasat în teritoriu ca să-și caute de lucru. A ieși, pleacă, noi trebuie să facem curat. Ieși mai repede, s-o găsit aici. Păi Alex, nu se mai poate, eu n-am venit la minister pentru asta. Dar eu am crezut că am să fac un lucru demn, dar nu se calc cănești lui Brega. Cât se poate? Șterg masa, spăl căinile de chefir. Andrei, trebuie de avut o leacă de demnitate. Pe de chiacă, am eu soluția. Hai la târgul de cariere! Da, ne găsim de lucru, facem un ban și, de ce nu, un copil. Hei, Victorie! Arata era! Wow, aici este șansa ta la târgul de cariere. Aici ne vom găsi jobul de vis. Yeah! Ce calități trebuie să întrunesc ca să mă angajez la dumneavoastră? Trebuie să fiți energic. Așa. Sunt energic. Bine, și gata. Așa. Ia uitați, am și un fel de curi. Ok, am înțeles. Vreți să vedeți dacă pot citi curriculum vitae? Deci, vedeți, experiența mea este foarte bogată. Premiul angajatul lunii, gospodarul anului. Am prezentarea anunților cu mătrilor, 200 de euro. Mă telefonați 355-252. Am recomandări de la Nata Albot, de la Oleg Brega. Cunoașteți? Pe Oleg, da. Pe Nata Albot nu prea. No. Păi, oricum, trimiteți CV-ul, eu vă dau adresa de e-mail. Recomandare de la Nata Albot care spune că sunt un geniu. O știu, am pe Facebook. Da? Da. Dar printre șef ceva, vreun loc liber? Printre șef, mai puțin. Dacă vă spun că am studii superioare în dansuri de buric? Buricul gol... Poate la unele companii aeriene, da, la noi nu. Ei, nu, mersi. Eu am încercat să caut fete, băieți, nu, așa, nu. Pot să vă propun să lucrați ca agent de vânzări, cu condiția în care aveți permisul de conducere. Și permis de conducere urmează. Eu acum am un cunoscut, Liviu, el a spus cu 400 de euro îmi dă livret militar și carnet de conducere. Eu vin cu o propunere la care nu puteți să spuneți nu. Eu vreau să mă angajez la dumneavoastră. Din păcate, nu sunt eu consultant aici. Domnișoara e consultant. Nu v-aș sugera deloc să vă angajați la ei. Eu am să încerc. Mai ales că nu aveți nicio șansă în comparație cu mine și Igor. Eu am recomandare de la Nata Albot, de la Oleg Brega și de la mama. Ok. O să iau și eu cred că de la mama. Noi nu angajăm, noi angajăm numai voluntari. Voluntari? Da, voluntari. Dar cât plătiți? Nu plătim, e voluntariat. Ne ocupăm cu dezvoltarea antreprenoriatului în Republica Moldova pentru tinerii de la 18 la 40 de ani. Da. Întrebări mai sunt? Eu nu pot arăta așa, dar vă promit că pot face femeile să se dezbrace. Noi vă oferim șansa ca să deveniți membru JCI, adică să deveniți un viitor, JCI? Da, un viitor GCI-ist, ca și cum. GCI-ist, dar o să am prerequisite jeans? Puteți să-mi dați salariul cu, de exemplu, în avans cu 3 luni? Nu. De ce? Nu este posibil. Dar cum așa să mă angajez eu la dumneavoastră? O să vă dăm salariu poate peste 3 luni, dar niciun caz în avans. Da, mai am o recomandare. Doar o clipă. Am o recomandare de la Ștefan cel Mare. Credeți că putem rezolva pe loc? Da, câte recomandări? 20? Știu foarte multe limbi străine. Am cel puțin 2. Limba e un avantaj? Limba română este un avantaj.
dar... Limba lungă, nu. Вы же не обязательно. Какой же вы работящий? Я работящий. Знаете, сколько я сижу за компьютером? Я тоже сижу. Я на Фейсбуке весь день сижу. Знаете, как это тяжело? Сидеть вот все эти... Сидит на диете. Лайки все. Женщина сидит на диете. Da, o recomandare de la Ștefan cel Mare? Nici așa. Dar dacă rămân însărcinat, îmi plătiți concediu de maternitate. Dacă vă stăruiți tare, sigur că da, nu e o problemă. Oameni ca Andrei Bolocan se nasc la depărtări de veacuri în existența unui popor. Asta însemnând că eu sunt indispensabil companiei dumneavoastră. Puteți să mă angajați? O să analizăm candidatura dumneavoastră. Вы мне скажите, сколько стоят ваши услуги, может Мои услуги стоят 3 печеньки в час. Тогда приходите. Хорошо. Noi suntem studenți la psihopedagogie specială și psihologie. Ceea ce faceți dumneavoastră nu este bine, că se numește furt. Și persoanele care au această fobie se tratează prin anumite terapii și după tratament ei pot fi incluși în societate pentru că noi promovăm integrarea oamenilor în societate. Eu știu unde a dispărut Vlad Cubreacov. Cine? Vlad Cubreacov. N-am vrut să apelez la asta, dar... Știi, Alex, mi s-au propus multe joburi, dar eu rămân ferm pe poziție. Bahamas, avioane, lenjerie, dar eu cred că pentru 200 de lei pe lună rămânem totuși la minister. Yes! Adem. Din nou, băieții noștri ne surprind. Sau chiar aș spune ca de obicei, tradițional. Dar voi, dragii mei colegi, cum v-ați angajat prima dată în viața voastră? Tot la târg de carieră ați fost. Da, eu m-am angajat prima dată în Chișinău în primele luni de independență a Republicii Moldova. O noapte am dormit la gară și a doua noapte deja la un cămin m-am angajat la construcții, la o școală de zidării. Ai fost zidar, Brega? Am fost zidar un an. Acum poți să mă dai afară de câte ori vrei. Chiar dacă nu s-a angajat aici. Mă duc și lucrez zidar unde vreau. Fac garduri, sobe, tot ce vrei. Primul meu angajator, din câte mi-amintesc, a fost Comitetul Național Olimpic al Republicii Moldova, ziarul Sport Plus. Eu nu știu nicio babă în sport. Și totuși m-au ținut. Atunci am aflat prima dată că Zinaid Zidane nu există, și de fapt el e Zinedine și că este fotbalist chiar. Eu cred că Moldova au un viitor foarte mare, pakistanezi, indieni și vietnamezi, pentru că atunci când vrei să angajezi pe cineva, nu există oameni. Un prieten de meu la construcții a petrecut 4 ore în șir cu telefonul căutând oameni, efectiv pentru zidărie. Și din 14 oameni care eu promis că vin a doua zi erau mahmuri 2 la șantierul de construcții. Se oferă la construcții salarii de 7.500, sau la acord. Și nu vrei să vină nimeni să lucreze. Bine, presupun pentru Republica Moldova există 7.500 un salariu, așa? Da. În țara asta. Apropo de salahori, dați să vă spun repede cu angajările, erau tare populari muncitorii care pretindeau că sunt baptiști în timp pe piața noastră a muncii. De ce? Pentru că baptiștii nu beau, nu fumează, nu înjură și muncesc. Păi iată, un amic a angajat odată o brigadă de baptiști, 7 la număr, pe care i-a surprins a doua zi dimineață cu țigara în gură, beți. Secta potrivită. Da, îți dai seama că a apărut o tendință să pretinzi că ești baptist pentru a fi angajat, pentru a obține mai... Adică era un fel de trend așa, să fii baptist. Eu un lucru pot să-l spun, că în activitatea mea recentă am tot încercat să angajez oameni. În mare parte, mulți vin de la facultăți legate de jurnalism, de scriere. Niciunul dintre cei care vin de la facultate nu știu ce înseamnă să faci această meserie. Îi întreb, dar tu știi ce înseamnă noțiunea asta, care se predă la anul 2, probabil. Nu știe nimeni. 2 la mână nu cunosc limbi străine. Niciunul nu vrea, nu-și dă seama că limba este un instrument de muncă și trebuie să cunoști măcar o limbă engleză. Și 3 la mână... Din cele 4. și 3 la mână... N-au, cum li se zice, n-au teagă, înțelegi?
intră în televiziune, se apucă o zi, două, se chinuă 2-3 zile și cedează. Da, Nata, dar vreau să spun că tare mă exploatez pe începătorii ăștia. Păi așa, să înțeleagă oamenii din start ce așteaptă. Și cine rezistă până la capăt va fi. 2-3 ore dorm săracele fete pe... Așa e, Serghe, tu tot trebuie să încerci asta. Nu, eu de-am spre bătrân. Încearcă să dormi 2-3 ore cu studenții de asta.